și o persoană care să participe prea mult la organizare. Ai făcut foarte mult. Prezența ta e foarte importantă. Prezența contează. Efortul tău a fost mult mai mare, că ai venit tocmai din Italia. Iana s-a deplasat din Italia pentru întâlnirea noastră, în mod special. Așa că a făcut foarte mult. Și eu vă doresc multă sănătate. Sper să mai fie ocazii de genul ăsta. Acum nu se știe cum ne va purta viața și încotro ne va duce. Și eu e din Italia. Să fim sănătoși. Sănătate, Nichitescu Dumitru, se numea pe vremuri. Acum nici se spune Nichi. Și atunci tot așa exact. Ce să vă zic? Ne-am despărțit, m-am spus la 27 de ani, două fete. Copil. La 2 ani de zile una după alta. Una m-am măritat și am și o nepoțică. Nu se câștiga din contabilitate la momentul ăla și m-a atras mirosul de fiare, fac inginerie mecanică, construcții, montaj și mă bucur tare mult că suntem la oaltă. Vă doresc la toată lumea multă sănătate și să ne mai vedem. Și noi îți dorim sănătate. Mulțumesc. Se numea Oiaza Ionel. Acum îi spunem doar Ionel. Da, ce să zic? Am emoții mari și am fost totdeauna emotiv. În gașcă sunt vorbăresc total. Așa. Am terminat la Suceava. Am fost în comerțul de stat, gestionat. A venit Revoluția, s-a schimbat toate. Am început o afacere în Fălticeni, am început o mică afacere în Fălticeni, un magazin cu material de construcții, instalații sanitare, tot ce trebuie acum pentru dezvoltarea asta, da, e capitalist. M-am căsătorit, avem 26 de ani de căsătorie, avem două fete, la diferențe de un an și 3 luni, care au învățat din fața, din grădiniță și până la facultate în aceeași bancă, în aceeași locație, același. Scârgenață, arată la fel, se îmbracă la fel, sunt populare, sunt modeste. Au terminat anul ăsta facultatea și sunt lângă noi, nu sunt căsătorite, să ne ducem mai departe afață. Pentru noi ne vom un pic, dar nu lăsăm, deci nu lăsăm, așa? Ce să zic? Mulțumesc tuturor că au venit, mulțumesc ce terminați oameni că ne-au creat. Ne bucurăm de ne-au acceptat. Tinereța noastră, cum era, buciumată, oameni veniți din toate ulițele țării. Unii mai dezvoltați, alții mai vorbăriți, alții mai deștepți, alții mai... Așa, a făcut din noi oameni mari, a făcut niște... să fie o familie și suntem o familie, bă, n-am văzut pe nimeni ridicând un pic tonul mai sus să spună bă, să ne iubim total, vrea să ne iubim, să fim mereu. Vă invit la Suceava, pentru că dacă mergeți în Bucovina, ori exact la Suceava trece prin Fălticeni. Deci nu se trece, să vă opriți. Da. Ce să zic, mulțumesc mult, Doamne Fericite, și asta pe mine minunat. Deci o să fie... reușită. Da. E o reușită. Ai reușit. Bun, nu ce să zic, am reușit datorită lor. Mi-am făcut fițuice, m-au mai ascuns la acolo, mai... Doamna Fericite a înghițit, noi ne-am făcut... n-am văzut. Am mai înghițit și în sfec. Am făcut și greșeli, pentru că 32 de ani de zile am mutat de noi și datorită să știu cui ne-am întâlnit și le mulțumesc și vă mulțumesc la toți. Mulțumim. Pădureș Ion. Nelu. Năluț. Actorul Hasi. Cântăreț. Poet chiar. Înainte de a spune câteva cuvinte despre mine, având în vedere că suntem o generație celebră, ar trebui ca să spun niște cuvinte despre oameni celebri. Dar ce să spun? Domnul Kennedy e mort. Churchill e mort, și adevărul că nici eu nu mă simt prea bine.
ce am terminat de aici, m-am căsătorit în Mangalia cu o fată care era de aici. Am un copil, am divorțat, am terminat științe economice și nu lucrez în contabilitate. Deci realizat. Realizat. Și vreau să vă spun că de 10 ani e cel mai frumos lucru care mi se întâmplă. Te-ai realizat. Permiteți acum să o rugăm pe doamna profesor Divina Dobinciuc să ne spună câteva cuvinte, urmează să se retragă. Și mulțumim încă o dată mult de tot că a venit. Sigur că am trăit pacea alături de voi clipe minunate. Din păcate, privind în urmă, simt că am avut o mare realizare, fiind prima profesoară paraplecică din România. N-am mai fost nimeni, sunt singura în România. Nu pot să spun că n-am avut o realizare pentru mine și mă mândresc cu copiii, pe foștii mei file, care mă sună din toată țara, care m-au vizitat pe lungul anilor în fiecare vară. 10 de copii mi-au venit în casă și care mi-au mulțumit. Și telefoane primesc din toată țara, care mulțumesc și îmi spun că atunci când le este greu, se gândesc la mine și își aduc aminte că eu eram tot timpul veselă, cu fruntea sus, și că de la mine au învățat ce este demnitate. Și au învins și au mers mai departe. Mă bucur că v-am revăzut și aș vrea să mă retrag. Eu am avut și un impact acum o lună și am dureri foarte mari și am făcut un efort mare să vin, să mă bucur, să fiu alături de toți. Simt că asta o să mă țină mai câteva zile, o să mă hrănească sufletește și mai mult. O să fie mai mult. Așa, după vreo 10 ani. Vă mulțumesc și vă iubesc foarte mult. Bravo! Stai, să facem măcar o poză, dacă nu mai multe. Noi voiam să facem apoi poze de familie. Lăsați că fac eu. Așa.